În jurul orei 17:20, vântul a pus la pământ un pom situat în fața școlii gimnaziale numărul 10, acesta acoperind în totalitate partea carosabilă. Preț de câteva zeci de minute, traficul din zonă a fost complet oprit. Totodată, pe strada Luceafărului din municipiul Călăraș, un copac a căzut peste o mașină și, de această dată, a creat pagube materiale. În timp ce în municipiul vântul sufla cu putere și punea la pământ arborii, localitățile din județ au fost acoperite de praf. Perdeaua de praf a acoperit străzile comunelor Vlad Țepeș, Jegălia, Perișorul și Dragoș Vodă.